născut mirosind marea, scotocind după scoicii pietre. Voiai să-mi faci mărgele și cumva ai reușit. Eram mici, dar ne iubeam exact ca în povești. Acum ai dispărut, nu mai știu pe unde ești. Poate ai plecat pe mare. Cum ne țineam de mână. Ai fi crezut că cineva ne-a lipit degetele. Pur și simplu. Mi-amintesc de parcă ieri te-am văzut ultima oară. Dar au trecut câteva zeci de ani. Ne întâlneam la răsărit. Iar la cel de-al doilea răsărit ne despărțeam. Cu dor în suflet, așteptând o nouă zi. Dar într-o zi n-a mai fost zi, căci tu nu ai mai venit. Iar pentru mine marea a devenit din casa mea, familia mea, prietena mea, un dușman. Pentru că da, ea mi te-a luat. Mi-e dor de tine în fiecare zi. Nu mai pot face nimic acum. Dar un lucru e viu în mine și va rămâne pe veci pentru tine. Iar aceea e iubirea pe care n-am de gând să o țin doar pentru mine. N-am de gând să stau în suferință. Vreau să ofer iubirea către toți și către tot. Te iubesc!